atent ce idee mi-a venit. Ce idee ți-a mai venit? Ia fi atent, deci eu mi-am luat un șampon care ce crezi, mă, că scrie pe cutie? Ce scrie? Anticădere! Așa, și? Și fii atent, deci și acum să spăla pe cap. Deci eu mă spăl pe cap cu el și dacă scrie anticădere, n-am cum să cad de nicăieri, băi. Bă, păi nu asta înseamnă, bă, prostule, anticădere. Uite, mă, vezi, iar ai început, mă, iar te pui contra la ce vreau să fac eu, mă. Da, mai ai dreptate, până la urmă ce mă bag eu? Deci iată, bobiță, eu de aici, dacă mă arunc, el dacă scrie pe el anticădere, eu rămân în aer, băi. Nu cad nicăieri, că dacă m-am și spălat, că acum sunt spălat cu el pe cap. Și fiind anticădere, nu cad, pentru că... Pentru că e anticădere. Exact, fii atent, bobiță, uite încoa la mine. Fii atent că o să sar de aceea și rămân în aer că m-am spălat cu anticădere. Stai, mă, băi, nu vrei, mă, să vezi cum rămân în aer? Treaba ta, ia fii atent. Hai de capul meu! Hai de capul tău, bobiță!